să vă zic așa. Iar sunt așa pe... Așa, atâta. Deci, azi la 9... Da, astăzi vreau să vă zic chiar asta. Un Paște fresh să aveți și la mine tot un Paște fresh și la fel ca voi. Azi am mâncat chiar și un nou, uitați, am un slime și unde-i pâine aia? Deci pâine aia, o să iau tot ce vreți, băi, i-am, da, goldul lui, hai, bună ziua, și eu sunt goldul lui. Poți să mă speli și pe mine pe picioare? Nu, mă spăl eu. Păi atunci te spăl eu. Te spăl eu, te spăl și iară, te spăl. Da, tati, nu mai ai voie să vorbești pe fundal. Sorcova, vesela, de prin ameți. Arunca câine. Iar aici îmi voi găsi tribul. Vreau să călătorim cu Titanicul, haideți. Pe la Titanic pe puțin, Titanic băr. Nu. Haideți pe la Titanicul nostru. Așa, acum mă vedeți? Da, mă vedeți, așa, mă vedeți. Bine că mă vedeți, eu... Ionuț, pleacă! Dumneavoastră, nu, asta nu. E un... pitbull. Vă așteaptă cineva la ușă. Nu uitați-vă până să deschidem. Eu vreau încă să termin la întrebare numărul lui tata. Ionuț, mai ții minte cum să trimit pe YouTube? Ce să trimiți? Episoadele. Cum? Poți să mă ajuți? Că nu mai vreau ca să mai introduc numărul lui tata. Asta. Stai. Deci aici. Da, aici. Da, aici. Da, iar, stai că închid.